Salutare toată lumea, numele meu este Alex și nu am găsit la un nou episod. În acest episod suntem pe mapa Shardust, un match de wingman cu un băiat random. Și să vedem ce reușim să facem. Dacă nu mai face băiatul ăsta blocat și ajunge și eu înainte în site. Bine. Da. Un flash puțin inspirat. Nu. Cred că cu grenade am dat 2 HP, da. E așa. Măcar îi pun o armă. Mă vede băiatul ăsta? A, e aici. Nici eu n-am căști. M-a prins puțin pe reload la început. Bun. Mai ajungem și noi la polar? Hai. Nu. Nu cred așa ceva. Am apăsat din greșeală de 2 ori în loc. Ți-a fost doar o dată. N-a fost chiar învietura mea să ajung la smoke ăsta, da. Dar cum a făcut ăsta așa repede? Hai să-l batem și pe flex, dacă nu mă înșel așa îl cheamă, da. Dacă aș fi avut și o diffuse kit. Bă. Like. Vedem de asta. Cred că a fost aici în spate. Runda asta trebuie să fie a noastră, că altfel nu se mai echilibrează meciul și nu mai e bine. Nu știu acum știa sau doar a fost coincidență. Nu.
Eu nu mă las până eu nu dau un scop. O să pierd runda din cauza asta. Da. Am eu niște teorii mai ciudate pentru care pierd runde. Asta este. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și să activați clopoțelul pentru a fi notificați de fiecare dată când postez un episod nou. Hai să vedem ce reușim să facem și la partea de teroriști. Vreau prima dată să dau un mic rush aici. Totuși că am pierdut o secundă, cred că la start sau mai puțin chiar. Un flex mort. Mort și beatul ăsta. Am descurcat bine cu rush-ul din început. Vom încerca aceeași chestie doar pe una ca. Hai că la teroriști să zic că o să ducem mult mai bine. Dăm un flash aici. Nimic. Beatul meu stă cam degeaba pe hartă. Nu trebuie să ducem neapărat cu logo-ul ăsta. Ce tragi, mă? E supărat de că iau toate kill-urile. Cum era? Dacă nu am rundat, cred că băiatul ăsta se împușca. Hai că vreau să dăm un Zeus. Să ne distrăm puțin. Eu dau Zeusul de la 3 km, ce știi? Can you drop me the AK? Nu știu dacă se zice the AK sau doar AK. Da. E bine. Oricum nu vrea. Cum era să fie la un tap? Hai, eu aveam bombă. Am uitat de pe atul ăsta runda trecută, da. Mă mir că l-am bătut. Acum am tras. Am luat și cash-ul pentru plantat. Ideea este că preței de la CT nu mai trebuie să ia nicio rundă, că altfel nu mai putem să câștigăm și vom face doar un egal. Și asta nu e ok. Da. Să sperăm că luăm noi 2 runde să facem egalul. Măcar atâta, să nu pierdem. Putem încolo la 2. Beatul ăsta trage și el după mine preventiv. Nu știu dacă m-a văzut de acolo. E cam greu cu ambient viață, dar încercăm să facem ceva.
No. Cam atât a fost și cu acest episod. Nu uitați să apăsați butonul de like, subscribe și noi de să ne vom revedea data viitoare. Pa, pa!